Bagă provodul aici și apasă pe knopca asta când vine ora 8, n-ai înțeles? Când vine ora 8, fix. Și seama să nu ne arzi uselitele că mâine am nuntă, înțeles ai, Gheorghe? Radio Costești. Costești Radio. Radio Costești, singurul post de radio care începe emisia așa. Aici Radio Costești. În sat e ora 8 dimineață. Salutare, hei! Aici postul cu unde Costești. Și ascultăm ora care e terminată cu muzică. Pentru toți băieții care au ajuns de la Șoclejă o declarație și dedicație mare cu sănătate. Și de Doamne ploaie ca să avem strânsuroade. Pentru asta, băieți, eu am pregătit o partitură de Fuego. Azi avem telefonul care nu lucrează, așa că scrieți numărul meu de mobil 068 97 97 97. Jingle-a mea. Radio Costești. Costești Radio. Singurul radio care merge pe solearcă. Radio Chicana. Unicul post de radio cu барсетка pe пульт. Ну чё, братва, bună dimineața! Конечно, тут и четко, и красиво, и Чикана. Троллейбус или паркинг-мерк, автобус или паркинг-мерк. Короче, тут между чики-пики командос. Vreau să zic așa, un salut matinal, tot bratva, Leonчик, Lumешка, Лушки Коля, Лускелет, Лучереп. Короче, вот это братва, cu care noi azi am băut cefirчику de dimineață din подъездик. Чувак, что ты четко, что нормально, короче, мусарня, ну мы принц. Здорово, с добрым утром, на! Тут че, кутопул сочи? Radio Chicana. Я-то дичи. Radio Costești. Costești Radio. Singurul post de radio de lângă fermă. Politică. Azi la primărie a fost mare gălăgie, pentru că în fața primăriei Ion Capră a făcut scandal tare mare. Toți s-au pornit de la Vasea lui Căuș, care cu, Efim Barel, o aruncat cu țigara în musăr că da nu a nimerit. Acolo, repede, a venit primarul nostru și a intrat în clădire. După asta, lumea din centru o sărit să-i dispartă, dar era prea târziu. Ei s-au împăcat. Jingle-a mea. Radio Costești. Costești Radio. Singurul radio cu deja făcut pe lejancă. Radio Chicana. Noi nu ne jucăm. Noi dăm deodată la vot. Короче, мол, știri какие-то социально-политические. Eu vreau să fac un apel către toți partidele care încă să aibă simpatii, să aibă alegeri, dar чисто așa, человечески, vă rog, veniți, vă rog, la mine în подъезд, la primul, între primul și второй etаж sunt corupțiile, este, короче, unde zvârle toți aici aici care, короче, duc facturile, zvârle tot felul de hârtii, veniți și zvârliți, пожалуйста, hârtiile voastre politice, electorale. Просто нам бань de hârtii la tualetă. Спасибо. Radio Chicana. Unicul post de radio căutat de poliție. Radio Costești. Costești Radio. Noi vrem să știm ca Kiss FM. Rubrica Cerul și prietenii. Aseară noaptea a fost frig, azi tot. Termometru arată o rășeală de 0 grade non-stop. Aveți grijă cei care încă nu o strâns poama. Sunt două variante, ori vă îngheață, ori vă fură. Așa că mai ghine să stați pe deal, să o păziți. Pentru că în următoarele 2 ore, precis că nu plouă, precis.
Informațiile precise vin de la Chișinău. Jingle amuia. Radio Costești. Radio. Radio Costești, singurul post cu un singur DJ. Dar tu singur asculți. Radio Chicana. Nouă, ni pohui de sponsori. O, e că asta tare îmi place. Tare îmi place rubrica asta. Rubrica asta chiar tare îmi place. Dați-le mie-ți-o, короче. Asta Chișinău și sare peste tot. Asta pentru cei care îți vreți și sare. Pentru cei care nu vreți și sare, dați și sare. Dar pentru tențănează și pentru tine văsteacă să fii numai ceață. Băi, tu ne asculti când jubasul ăsta. Dă-și-ne un carapoc. Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Unicul post de radio, adică the only one. Radio Chicana. Radio Costești. Radio. singurul post de radio de lângă fermă. Stimați săteni, astăzi de la capitală n-au venit cu păreri de rău informațiile, așa că târgul rămâne așa de ieri. 1 euro, 10 litri de lapte de capră, $1 din America, un sac cu tărâță, 1 rublă moscovskaya, 4 kg de harpașică. Atenție, un anunț important. La magazinul lui Valodea Țânțari, așel verde, azi e comision. Mai bine vă duceți la Mișa alu Buricu. Jingle amuia. Aici Radio Costești. Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Unicul post de radio care schimbă dolari mai ieftin. О, это валютка. Валютка еще очень плачение, короче, курсуrile valutare mai ieftin. Numai la noi mai ieftin. Radio Chicana, cel mai толковый курс валютар. 1 euro pentru loși. Azi și 514 lei, честно, божусь на маму. $1 pentru tot быклани. Azi și 10 lei, нормально. Если честно вспомню, да докидаю сотки, вообще $1 на очень зэш. Рублы. Да на рубли, ну скибем, не минус предел десали. Короче, щел на толковый курс de валюты, ну мои еще чуваш, радио Чикана, скибем $1 $5. Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Noi nu ne jucăm. Noi dăm deodată la vot. Radio Costești. Radio. Singurul radio care merge pe solearcă. Stimați ascultători de radiouri, în această seară facem un concurs. Se numește concursul Ghicește ce cuvinte trebuie de pus acolo în cântec. Ascultă acum cântecul. À toi. Așadar, cel care trimite corect răspunsul la 995599050 câștigă o muzică gratis la noi. Dar dacă ghicește și cine cântă, mai scrie un SMS la 99559950 și câștigi și dedicația. Sponsorul concursului este uzina lui Vitalie Andreevici, azi nouă, care a deschis-o. Îl sunăm chiar acum pe câștigătorul concursului pentru că cineva ne-a scris corect deja. Alo, bună seara! Ați trimis la noi mesaj. Aștepta, soleacă! Vitalie Andreevici, asta pe matale! Jingle amuia. Radio Costești. Radio. Radio Costești, singurul post cu un singur DJ. Dar tu singur asculți. Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Unicul post de radio cu barsetca pe pult. O,
Și am o știre cistă sportivă. La Ciucană, la sauna Angelica, a avut loc campionatul la Ciucană de stat în saună cu подруги. O câștigat, конечно, Costică, de такela dorniț сволочь, блин. Да, ну trebuie el să câștige, trebuia să câștige Valercic. Подружили, короче, erau și Metalcova, Valercic, sunt dai numai la Oxana și Metalcova nu женила, туда я și Metalcova, короче, не din baștină după dă să-mi curge, bă, честно. Ну, asta au fost știrile din sport, чисто la Ciucană. Кстати, săptămâna viitoare și marafonul de alergat pe Mircea cel Bătrân cu барсетка și ne ajunge primul la Vieru. Короче, чела, o și Metalcova. Короче, все, на. Тут че, кутопул sau ce? Кутопул sau ce? Radio Chicana. Iată de ce. Radio Costești. Costi Radio. Radio Costești, singurul post de radio care începe emisia așa. Noi vrem să știm ca Kiss FM. Radio Costești. Top 3, adică cele mai bune piese de la noi îs pentru voi și de la voi. Așadar, top 3 în această săptămână. Pe locul 3, cu 240 de voturi, formația Danco, Frații frățiori. Ascultăm piesa. Pe locul 2 s-a clasat strofa a doua de la Danco, frații mei. Așadar, locul 2, Danco, a doua strofă. Și locul 3, surpriză mare, strofa a patra din formația Danco, frații mei. Așadar, top 3, 2, 1, strofa 3, 1, 2. Jingle-a mea. Radio Costești. Costi Radio. Radio Costești, singurul post cu un singur DJ. Dar tu singur asculți. Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Unicul post de radio căutat de poliție. Și cată timpul noi avem și top cu cele mai tâlcovые cântece de la Ciucană pentru pățani buni. Pe locul 3 în topul de azi, конечно же, cel mai iubit cântec de la moldoveni. Continuă programul nostru pe poziția a doua în săptămâna aceasta în top un alt cântec care чисто te face să plângi. Adică măjești nu plâng, dar aici te face. Эй, гуляй, мужик, пропивай, что есть. Как ты не пахал, мужик, обносился весь. Și pe locul întâi, neожиданно, dar e un cântec care a fost votat cel mai mult de bodyguards, de la Piața, de la Krug, de la Milescu Spătaru. Cântec care vine din România. Sunt șmecherul cel mai tare, bodyguard la firmă mare. Mi se spune pentru un patru, dar mi s-a ars integratul. Dacă mi-ai călcat pantoful, îți rup fața, îți spar botul. Nu te pune cu nebunul, că rup în tine plămânul. Короче, все. Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Unicul post de radio cu barsetca pe pult. Aici Radio Costești. Hei, aici gata cu radio, gata cu Sara de azi. Cu voi au fost Efim Smuc, DJ-ul de Măhala Furnicari. Mâine vă aștept la 6 ori 4 dimineața, înainte de a ne duce cu rândul,
Mâine dăm încă 3 zodi la 4:45. Și nu uitați la ora 5 fix, ascultați emisiunea de 4 ore Turcia Liberă. Gheorghe, ia-mă tocicleta lui tata și vin după mine. Dacă mă auzi, da? Bun. La revedere, stimați, fericiți! La revedere, eu vă iubesc, vă pup și nu uitați sloganul radioului. Jingle-a mea! Radio Costești. Costi Radio. Singurul radio care merge pe solearcă. Radio Chicana. Nouă, ni pohui de sponsori. Și ce faci? Iată aici este unicul post de radio care niciodată nu a plătit impozite. Să știți că numai noi nu plătim spre beneficiul dumneavoastră. Să știți că numai noi nu plătim impozite. Вообще-то nu ne pohui. Короче, șans că de obicei cu voi a fost Dimon Capișon. Eu cred că toată lumea trebuie să fie normală. Дем, тут и нормально. Я мă dus la Бекса, все, короче, давай, пока. Мишка, а еще de fumat? Мишка, de fumat ce-то есть? Radio Chicana. Radio Chicana. Chicana. Unicul post de radio, adică The Only One. Radio Chicana.